Acțiune! Hei tuturor, eu sunt Amalia și bine ați revenit la un nou vlog pe acest canal, iar astăzi vom merge cu Cati la tuns. Înainte să încep, nu uitați să mă urmăriți și pe contul meu de TikTok, unde postez TikTok-uri în fiecare zi, așa că puteți să intrați acolo. Aveți numele contului meu de Instagram în descrierea acestui video, așa că eu zic să nu mai lungim atâta și să începem. Mergem la tuns cu Cati. Cati, ești pregătită să ai botoșei? Și cam acesta a fost cu vlogul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la canal, să-i dați un share și un subscribe și un mare like, iar noi ne revedem data viitoare!